tu pe ăsta. Ăla are acolo. Poate-ți vine una aia, nu, că e reacție. Pula mea pe 2009! Stai aici! Hai mă să facem oră, bă! Hai mă, uite, eu! Hai mă! Hai mă! Hai mă! Ce pula mea să mai vezi, bă, aici? Bă, să bag! Ce-ați pățit, bă? V-ați lovit? Bă, dați-mi foc așa! Asta e beton. Bă, dă-i foc la aia! Pune-o jos! Pune-o jos! Hai să pula! Oh! Băga mea și pula, dacă n-a început să plouă. Mă ustră nările în pula mea! De la tasă. Fum, băga mea și pula, bă, nu mai avem de băutură, mă, că mi-ai pula, te-ai spălat cu șampanie. Oh, oh, oh. Haide bai nori unde sunt! Să mă fut în ei. Hai că trebuie să dea bombă, trebuie să dea bombă, dacă n-a dat. Hai, bă, bă! Trebuie să dea bombă acolo. Uite-le, bă! Mai ales, mă, bă, mai... Îngheța, bă, băga mea! Acum început șampanie. Dă-mi! Mă țineți cum am băgat. Ești pula de la șampanie. Ce? Acum a început cu aia adevărat. A fost? Hai să-mi bat pula! Au citit acolo, Da, dă-mi foarme de la bingo! De la bingo le dăm tot așa, mă! Degeaba de lângă mine pulică! pula, mă, ia pula, mă!
Stai mă, dă-te spune tu! Iată, și acum urmează ultima. Ai văzut-o mâncat pe aici. Asta e. Asta a fost mâncat pe aici. Asta a fost. Încă una. Las că a prins-o. Vezi, poate nu mi le dai și mie pe asta. Nu, mi le dai și mie. Vezi? Fiz, da, bă, fiz. Asta e de la. Am mâncat pe tine. Stop!